Asociația Crescătorilor de Albine din România reprezintă una dintre cele mai importante asociații apicole din țară și singura care a avut și are și în prezent o structură cu acoperire la nivel național, prin cele 40 de filiale județene, alături de cea din municipiul București. Asociația Crescătorilor de Albine din România, înființată în anul 1957 și recunoscută legal în anul 1958, a fost înființată la ideea unor oameni, a unor apicultori devotați, care l-au avut în frunte pe profesorul Harnaș, Veceslav Harnaș, care a fost președintele asociației timp de 25 de ani și în același timp de 20 de ani a fost și președintele Apimondi, este Federația Internațională a Apicultorilor. Sigur, despre istoria acestei asociații s-ar putea vorbi mult. Eu doresc doar să vă spun faptul că această asociație s-a dezvoltat ulterior, an de an, datorită activităților economice și datorită faptului că a atras spre ea un număr tot mai mare de apicultori. În anii 89, România era între primele 3-4 țări din Europa ca și efectiv de familii de albine. Dețineam undeva peste 1.400.000 de familii de albine, iar după 89, în următorii 5-6 ani, aceste efective au scăzut undeva la 600.000, ajungând din nou în anii 2012-13, astăzi la undeva la peste 1.250.000 de familii de albine. La nivel central, Asociația Crescătorilor de Albine din România are două unități economice. Este vorba despre Complexul Apicol Veceslav Harnaș și despre Institutul de Cercetare Dezvoltare pentru Apicultură. E foarte important faptul că institutul există, în primul rând, dat fiind faptul că dacă la început, de-a lungul timpului, profesorul Begnescu, care e considerat părintele cercetării în apicultura românească, a reușit să facă câteva studii izolate în cadrul unor instituții de zootehnie ale Academiei și apoi în cadrul stațiunii de cercetări pentru sericicultură și apicultură, Asociația Crescătorilor de Albine a considerat că este momentul potrivit să se vină direct în sprijinul apicultorilor prin lucrări de cercetare efectuate la un înalt nivel în cadrul unei instituții bine organizate. Astfel a luat naștere în 1974 Institutul de Cercetare pentru Apicultură. Complexul Apicol Veceslav Harnaș funcționează în cadrul platformei pe care ați văzut-o din anul 1965. Suntem unitatea de producție a Asociației Crescătorilor de Albine, desfășurându-se activitatea în 7 ateliere de producție. Atelierele produc unelte și utilaje apicole, atelierul lemn care produce stupi, elemente de stup, deci tot ce se referă la inventarul pentru stupină, iar atelierul lemn produce extractoare, în principal extractoare de miere și inventarul apicol din metal pentru apicultură. De asemenea, am fost conceput să să prelucrăm produsele stupinei, deci mierea, polenul, lăptișorul de matcă, să le transformăm în produse cosmetice. De asemenea, să condiționăm mierea și să o exportăm în țări precum Germania și Statele Unite și nu în ultimul rând să facem faguri artificial pentru stupinele pe care le deservim. Apicultorii români au posibilitatea de a studia tot ce este util și nou în domeniu, așa încât familiile de albine pe care le îngrijesc să aibă productivitatea maxim posibilă. Obiectivele principale pe care noi le avem, enumerate câteva dintre ele, sigur, sunt atragerea și ținerea sub umbrela asociației a un număr cât mai mare de apicultori, asigurându-le din acest punct de vedere un cadru tehnic și organizatoric necesar pentru a-și desfășura în bune condiții această activitate. De asemenea, asigurarea unui cadru legislativ care să le permită desfășurarea legală și, o protecție oarecare pentru buna desfășurare a activității apicole. De asemenea, ne-am preocupat și ne preocupăm tot timpul de a le asigura posibilitatea de a-și valorifica toate produsele pe care le obțin, în condițiile economiei de piață, bineînțeles. Suntem preocupați de asemenea de pregătirea profesională, dat fiind faptul că aderarea României la Uniunea Europeană a impus și impun tot felul de exigențe care, sigur că noi trebuie să le acoperim.
Suntem singura formă asociativă recunoscută la nivel național și care putem să facem această activitate. Astăzi, peste 29 de județe de filiale profesionale noastre sunt certificate și fac cursuri. La sfârșitul acestor cursuri se eliberează niște diplome care sunt recunoscute de către Ministerul Învățământului și Ministerul Muncii. Mă aflu aici pentru un curs, pentru a descoperi tainele apiculturii. Și în acest sens, asociația ne-a ajutat foarte mult pentru că ne sprijină cu acest curs. Curs care, din câte am înțeles, este recunoscut atât pe plan intern cât și internațional și ne ajută foarte mult să ne dezvoltăm în acest domeniu. Apicultura pentru mine înseamnă actuala pasiune. Am lăsat pescuitul, care era o pasiune extraordinară, care mi-a ocupat tot timpul și de când am cunoscut albina, nu mai pot dezlipi de calculator, de informații, de asociație, țin legătura cu asociația. De dovadă că m-a trimis și la cursul m-a îndrumat către acest curs de perfecționare în domeniul apiculturii. Toate informațiile sunt la obiect. Un fapt deosebit este discuțiile pe care le putem purta cu profesorii, cu cei care țin cursul. Discuțiile sunt libere, pe înțelesul tuturor și în felul acesta ne dăm seama de toate problemele care sunt și care nu le cunoaștem. Sunt îndrumători foarte buni, cu experiență multă în domeniu, care pentru noi sunt o milă de aur. Pasiunea pentru apicultură a pornit de copil, de când eram pe lângă unchiul meu, dar am urmat o altă profesie de inginer, dar acest hobby a rămas. Și având în vedere cât sunt de liniștitoare când lucrez cu ele, am ales să învăț mai multe, drept pentru care am hotărât să parcurg acest curs și pentru a-mi îmbogăți cunoștințele pe care le-am dobândit când eram copil. Fără sprijinul cercetătorilor din Institutul de Cercetare Dezvoltare pentru Apicultură din București, cei pasionați de acest domeniu ar avea multe dificultăți în a obține o producție bună. Asta deoarece albinele, ca orice vietate, se îmbolnăvesc și atunci apicultorul trebuie să ia măsurile care se impun pentru ca ele să aibă o stare de sănătate optimă. În linii mari, bolile infectocontagioase, căci ele sunt cele mai grave la albine, s-ar împărți în câteva categorii și anume avem de-a face la albine cu boli parazitare, cu boli bacteriene produse de diverse bacterii, cu boli virale produse de diversi viruși și cu boli micotice sau ciuperci. Pentru fiecare din aceste categorii avem studii de cercetare făcute, continue, prin care încercăm să elaborăm formule medicamentoase care să țină pasul cu patologia apicolă specifică. Mai exact am să vă prezint pentru boli parazitare, care și acestea se împart în mai multe grupe. De exemplu, pentru protozoare sunt paraziți unicelulari. Avem produsul Protofil pentru combaterea celor două specii de nosema, Nosema cerane și Nosema apis. Este un produs natural pe extracte hidroalcoolice din plante din flora spontană a României, care blochează acest parazit unicelular în timpul dezvoltării sale, care are loc în intestinul albinei. Alte produse tot pentru combaterea bolilor parazitare, dar de data aceasta pentru combaterea ectoparaziților, acei acarieni care locuiesc pe exteriorul albinei și care sug hemolimfa albinei. Deci se hrănesc prin perforarea cuticulei albinei, sugând hemolimfa albinei. Paraziții se cheamă Varroa destructor, boala determinată de aceștia se cheamă varoză și avem două produse, respectiv Mavrirol și Varachet Forte, acesta, pentru combaterea acestor paraziți. Ambele se acționează prin contact. Acestea sunt niște benzi impregnate cu substanța activă taufluvalinat și arată ceva de genul acesta. Se pun câte două benzi pe fiecare familie deasupra peste rame.
în afara perioadei de cules, pentru că sunt substanțe chimice, se lasă în stup până la 45 de zile, ele acționând prin contact, eliberând substanța activă care vine în contact cu parazitul, producând moartea acestor acarieni. Celălalt, Varachetul forte, acționează prin fumigații, respectiv conține niște benzi care se impregnează cu substanța activă. Ulterior li se dau foc, ard fără flacără, cu flacără fuliginoasă îi spunem noi. Substanța activă este conținută în acest flacon și conține amitrați și taufuvalinat, iarăși produse chimice, iarăși care se folosesc în afara perioadei de cules. În principiu, aceste produse se folosesc primăvara și toamna. Aceste produse sunt fabricate chiar de noi în secția de medicamente proprie, care este certificată în sistem GMP, bună practică de fabricație. Avem în studiu, la momentul acesta, un medicament pentru combaterea varozei pe uleiuri eterice volatile, deci pe substanțe naturale, care să vină în întâmpinarea cerințelor Uniunii Europene. Bolile, într-adevăr, sunt destul de grave prin prisma faptului că se reduc producțiile apicole până aproape de zero dacă nu sunt luate măsuri la timp și nu se intervine terapeutic. Apicultura este o activitate complexă. Spre deosebire, am lucrat și în alte sectoare zootehnice, dar mi-am dat seama că apicultorul este un om foarte informat, este un om care, față de alte specii, apicultorul cunoaște atât tehnologia apicolă, bază meliferă, are noțiuni de patologie apicolă, mai nou de contabilitate, pentru că această aderare la Uniunea Europeană ne-a făcut să devenim persoane fizice autorizate, întreprinderi individuale, SRL-uri și așa mai departe, încât am devenit și contabili. Sigur, pentru a te apropia de această profesie, în primul rând îți trebuie pasiune. Fără pasiune, fără dragoste față de această insectă, nu rezolvi nimic. Și exemplele sunt destul de recente. Faptul că s-au alocat fonduri prin proiecte europene i-a determinat pe mulți tineri să se apropie de această meserie și, din păcate, după ultimele controale pe 141 sau măsura 112, ne-am dat seama, sau și-au dat seama cei de la APIA, că un mare număr dintre cei care credeau că vin spre, o ocupație, apicultura, care în câtva timp foarte scurt, maxim un an de zile, îi va aduce nu știu ce beneficii, au fost dezamăgiți și au renunțat. Și au renunțat și la fonduri și așa mai departe. Deci fără pasiune, fără dragoste și multă muncă, nu te poți apuca de această meserie, pentru că nu este o profesie ușoară. Multă lume crede că ai așezat stupii în fundul grădinii și cu asta basta, ai rezolvat o producție, ori vedeți că aceste schimbări climaterice, aceste condiții dificile de climă, sunt ani, cum a fost anul trecut, fără rapiță, fără salcâm, fără producții, decât undeva la 50% din producția multianuală. Dacă nu ai o pasiune, renunți. Orice eșec, sigur că te afectează. Reușitele Asociației Crescătorilor de Albine din România s-au văzut de-a lungul timpului, atât în activitatea de zi cu zi a apicultorilor, cât și în cercetările minuțioase ale specialiștilor. Iar noi, datorită acestor studii corect întocmite, apreciem astăzi mierea în aceeași măsură în care apreciem lăptișorul de matcă sau veninul de albine. Aș spune că acest venin de albine este benefic în afecțiunile inflamatorii banale și mă refer la reumatismul de care cu toții suferim la o anumită vârstă, sau chiar o serie de traumatisme pe care le putem căpăta în viața de zi cu zi. Ajută foarte mult la masajul sportivilor care fac febră musculară imediat ce își reîncep activitatea fizică după un timp de pauză. Și sigur că ar fi foarte greu să putem epuiza această listă de proprietăți benefice ale produselor stupului. Ceea ce ar trebui însă să reținem este faptul că fiecare din afirmațiile pe care le facem despre un produs, această afirmație punând denumirea modernă de
informație, mențiune nutrițională sau de sănătate, așa cum solicită Agenția Europeană pentru Securitatea Alimentului, este foarte bine susținută în spate de un bagaj de referințe științifice extraordinar de bine clasate în publicații cotate ICI și nu numai. Jurnale medicale de prestigiu din lume care atestă efectul benefic al acestor produse în nenumărate afecțiuni. Valoarea cercetărilor românești în domeniul apiculturii a fost recunoscută prin medalii și premii internaționale, chiar dacă uneori noi, românii, nu am știut să apreciem cu adevărat ceea ce crește în propria noastră grădină. Din păcate, România nu este un consumator foarte mare de miere. În schimb, este un producător extraordinar de miere și mă refer aici la calitatea mierii care se face în România. Vreau să vă spun că la ultimele congrese, România, prin Asociația Crescătorilor de Albine, a obținut numai medalii de aur și de argint la miere. La Montpellier am obținut medalia de aur pentru salcâm, iar la Buenos Aires, pe continentul sud-american, am fost singurii care am obținut o medalie cu mierea europeană, tot medalia de aur la salcâm. Sigur că am o oarecare nemulțumire, dat fiind faptul că România nu consumă decât undeva la 400 de grame de miere pe cap de locuitori, în timp ce alte țări dezvoltate din Uniunea Europeană, țările nordice, Franța, Italia, Germania, consumă undeva între 2, chiar 3 kg jumate de miere. România produce în medie undeva la 20-22.000 de tone de miere, din care doar jumătate se consumă, jumătate se exportă. Mierea și produsele derivate au rolul lor clar definit în menținerea sănătății noastre. Indiferent că suntem sportivi de performanță sau muncim până la epuizare, mierea are efect energizant asupra organismului nostru. Mierea este, prin definiție, în primul rând, un foarte valoros energizant, care, consumat în anumite condiții și în anumite cantități, ajută performanțele sportivilor. Este un lucru recunoscut și sperăm să avem în continuare o colaborare deosebită cu aceste organe care, sigur, fac controale antidoping și așa mai departe, pentru că sunt niște probleme pentru sportivi. Chiar prin persoana doamnei directoare de la Institutul de Cercetare Apicole, doamna Cristina Mateescu, vreau să vă spun că avem și o colaborare internațională din acest punct de vedere, dânsa fiind și vicepreședinta Comisiei de Apiterapie a Apimondei. Efectele produselor apicole au fost testate îndelung de medicii specialiști. Pentru ca aceste cercetări să fie susținute de rezultate concrete, Institutul de Cercetare Dezvoltare pentru Apicultură a avut nevoie de un centru medical de apiterapie și terapii complementare. Aici s-au găsit remedii pentru probleme de sănătate grave ale pacienților. Ne aflăm în centrul de apiterapie și terapii complementare, medicină alternativă, aparținând Institutului de Cercetare Dezvoltare pentru Apicultură. O clinică cu vechi tradiții, dacă e să o numim așa, ea fiind înființată în anul 1974 la inițiativa profesorului Vyacheslav Harnaș, care marchează mult istoria Asociației Crescătorilor de Albine și nu numai. Această clinică a fost gândită ca un loc de experimentare a acțiunii produselor stupului asupra sănătății umane, pentru că ea a avut aici toate specialitățile medicale și tot ceea ce s-a realizat ca produs medicamentos sau ca supliment alimentar, la vremea respectivă nu existau suplimente alimentare, ci doar medicamente, erau bine gândite în colaborare cu medicii care făceau lucrări de cercetare pe loturi de pacienți aici, definind astfel acțiunea terapeutică a produsului stupului. Psoriazisul poate fi tratat, da. Se știe, se spune că nu poți să rezolvi psoriazis, dar la noi s-a rezolvat. Am văzut rezultate chiar 100% rezolvate, că am urmărit pacientul. Deci odată primit pacientul, trebuie să punem un diagnostic. Nu ne uităm numai la psoriazisul în sine, ca boală, dar examinând bolnavul, pacientul, după analizele clinice și paraclinice, punem un diagnostic cu bolile asociate cu psoriazisul,
se face o detoxifiere a organismului. După experiența mea de peste 15 ani, 20 de ani să zic așa, am observat că e afecțiunea funcționării ficatului, în primul rând, și a întregului organism și regimul alimentar, care, din păcate, în zilele de astăzi nu prea se ține. Că noi mâncăm nesănătos, ne la timp, stres, fumat, alcool, toate grijile, aia se pun. Deci sunt niște toxine care se acumulează în sânge și ăsta trebuie eliminate. Deci odată făcute detoxifiere, 50% din bolile organismului se rezolvă. Sigur că aici există deja, produsele apicole s-au definit deja cu acțiune clară pe anumite boli sau afecțiuni ale organismului uman și aș spune ca o concluzie, de exemplu, propolisul ține de tot ce înseamnă afecțiune infecțioasă și deci dacă avem o infecție pe traiectul respirator, pe traiectul digestiv, el va face față cu succes, dat fiind faptul că are o puternică acțiune antibacteriană. Nu este de neglijat nici faptul că acțiunea sa se extinde și asupra virusurilor și aici aș vorbi în principal de virusul herpetic uman și nu de neglijat o oarecare acțiune destul de importantă asupra virusurilor hepatice de tip B și C, ca să nu mai vorbim de cel A. Aș defini apoi polenul. Polenul un element deosebit de interesant din multe puncte de vedere, el fiind cea mai bogată sursă de antioxidanți natural cunoscută. Și aici putem vorbi de aminoacizi esențiali de proteine, compoziția lui fiind foarte, foarte bogată, este excelent pe tratamentul afecțiunilor hepatice, pe afecțiuni ale sistemului nervos, recuperare în general după afecțiuni cronice și nu de neglijat pentru domnii care trec de 50 de ani pentru prevenirea instalării afecțiunilor de prostată. Aș merge cu lăptișorul de matcă, apoi un produs de secreție al albinelor foarte important, el fiind considerat prin anii 50-60, deci ca un fel de elixir al tinereții fără bătrânețe. A fost un adevărat boom pe piața europeană în acei ani, dat fiind faptul că Papa Pius al XII-lea, suferind grav de niște afecțiuni, a fost tratat de către medicul său personal cu acest lăptișor de matcă cu rezultate foarte încurajatoare. Lăptișorul de matcă este benefic sistemului nervos grație componentei sale vitaminice, respectiv întregul spectru al vitaminelor B, el constituindu-se într-un cocktail de vitamine ale grupului B, de neurotransmițători de tipul acetilcolinei, fapt ce ajută foarte mult în afecțiuni nervoase. Și aici aș putea spune că e important chiar pentru copiii care au o întârziere în dezvoltarea neuropsihomotorie și copiii cu mongolism care pot beneficia de efecte extraordinare în cazul tratamentului cu lăptișor de matcă. Veninul de albine dă rezultate formidabil de bune în artrita psoriazică, în spondilita anchilozantă și seropozitivă și seronegativă, în poliartrita reumatoidă, în artroze, gonartroză, coxartroză, în spondiloze, în hernii de disc, în mialgii, în sindromul Felty, sindrom Sjögren. Avem o gamă extrem de largă de patologie. Necroza de cap femural. Am tratat miastenia gravis cu rezultate neașteptat de bune. Facem tratamentul cu venin de albine recoltat, deci fără să omorâm albina, pe care îl administrăm în diluții homeopatice, în funcție de pacient, de patologie, de a câta doză este și așa mai departe. Se pot face doze progresive sau tratamente fixe. De exemplu, pentru leuconevraxită facem 12 albine de 2 ori pe săptămână și se obțin remielinizări. Leuconevraxita fiind o boală demielinizantă. În spondilita anchilozantă se fac doze progresiv crescânde, se pornește de la o albină, se ajunge până la 20 și se vine înapoi până la o albină. În artroze e nevoie de mult mai puține doze, de obicei 3, 4, 10, depinde de la caz la caz. În periartrite de multe ori e destul și o singură doză.
În acest centru medical au intrat oameni care nu puteau să meargă sau care aveau nevoie de sprijin pentru a se ridica din pat. Iar progresele înregistrate de ei au fost surprinzătoare chiar și pentru medicii care i-au tratat. Aceste două paciente sunt cu probleme diferite. Doamna blondă are o leuconevraxită, iar doamna brunetă are gută și un reumatism cronic cu leziuni articulare deja constituite. Amândouă au făcut tratamente homeopatice cu diverse substanțe homeopatice, cu diverse injecții homeopatice pe care le folosim aici și în special cu diluții homeopatice de venin de albine. Lumea ne caută aici în special pentru tratamentul cu venin de albine, cu care avem un succes terapeutic deosebit. Doamna blondă avea picioarele paralizate complet, iar acum pe anumite distanțe poate să meargă deja fără baston. Doamna brunetă face tratament de vreun an de zile. Periodic vine, de câte ori se simte rău, vine. Produsele apicole nu au doar rol de energizant sau medicament, ele ne ajută să ne păstrăm frumusețea și tinerețea. În acest sens, complexul apicol a avut mereu un rol major, pentru că aici au fost concepute produse dermatocosmetice deosebit de bune. Complexul apicol a fost primul complex care s-a referit la apicultură pe plan mondial, deci am fost primii care am dezvoltat asemenea activitate în Europa și mai apoi în lume. Vreau să vă spun că complexul apicol a fost etalon pentru mai multe combinate apicole, deci vă spun din Serbia, din China. Deci toate aceste combinate pe care le-am amintit, Serbia și China, au fost dezvoltate după modelul nostru. Dar poate că, dincolo de multitudinea produselor apicole, frumusețea acestui domeniu stă tocmai în bucuria pe care apicultorul o are zi de zi când vede stupii de albine așezați ordonat în grădină. Practic, în cei 50 de ani de experiență în ameliorare și creșterea măcilor, cercetătorii Institutului și apicultorii specializați în selecție și creștere de măci au reușit în stupinele noastre să conserve Fondul Genetic Național Apis mellifera carpatica pe mai multe ecotipuri. În această stupină, de exemplu, avem conservată populație de albine din zona de sud, de zona de stepă, dar avem pepiniere de selecție și creștere de măci încadrate la categoria elite și în alte zone din țară. Pentru zona deal-munte avem stupine specializate în Cislău, județul Buzău, în Valea Elomiței, județul Argeș. Pentru zona Podiș avem stupină specializată în creștere de măci în zona Poieni, Iași. Pentru zona de delta avem stupină specializată în Biridia, Tulcea. Iar pentru partea de sud avem 3 stupine specializate în selecție și creștere de măci în jurul Bucureștiului. Practic, ceea ce s-a reușit printr-o muncă consecventă, perseverentă, de 10 de ani. Noi continuăm o tradiție în acest domeniu. Institutul a avut tradiție și probabil că efortul cel mai important al Institutului este acela de a contribui la îmbunătățirea Fondului Genetic Național prin aceste programe de selecție. Suntem distribuitori de material elită pentru toate zonele aferente stupinilor specializate și apicultorii apelează cu încredere la acest material de elită pe care noi îl difuzăm. Există mai multe direcții de cercetare, fiecare dintre aceste direcții fiind susținută de un sector productiv. Astfel, sectorul de genetică și ameliorare a albinelor sau biologia albinelor este susținut de paleta largă de stupine cu diferite ecotipuri de albine din țară, noi având la acest moment vreo 9 stupine de producție de măci de elită. În afară de aceasta, colectivul de floră meliferă și polenizare se ocupă strict de o serie de probleme legate de valorificarea culturilor sau creșterea culturilor la seminceri, cum este cazul florisoarelui sau la alte culturi agricole, dar nu în ultimul rând flora spontană, asigurând astfel biodiversitatea.
Nu e ușoară creșterea acestor vietăți, dar pasiunea îmbinată cu știința și perseverența apicultorilor dă roade. Într-o ședință din anul trecut a Consiliului Europei s-a recunoscut că albina este un factor deosebit de important în păstrarea biodiversității, în sensul în care peste 76% din produsele alimentare și peste 82% din plante depind de polenizarea și cu albinele. Sigur că această recunoaștere a Uniunii Europene este foarte importantă pentru noi și am înțeles că Uniunea Europeană va pune un accent tot mai mare pe protecția acestei specii, dat fiind faptul că este recunoscută ca o specie în pericol, dat fiind faptul că este obligată să suporte atâtea intervenții brutale. Mă refer la tratamente fitosanitare și, în ultimul, la erbicide, care sunt cea mai mare pacoste pentru această insectă. Vorbeam oarecum de legea apiculturii, sigur, în anul 1998, da? Asociația Crescătorilor de Albine împreună cu Parlamentul României a scos prima lege a unei specii zootehnice în România, a fost legea apiculturii, legea 89 din 98, în care, sau prin care s-a asigurat un cadru legislativ mai concret și mai obiectiv privind desfășurarea acestei activități. În ultima vreme se dorește modificarea acestei legi, care sigur că trebuie să fie adaptată noilor condiții europene. Un proiect de lege care să fie mult mai flexibilă, o lege care să vină mult mai bine în ajutorul apicultorilor, în ajutorul dezvoltării acestui sector. Asociația Crescătorilor de Albine s-a luptat uneori cu morile de vânt pentru a face ca apicultura să aibă o evoluție constantă și sigură. Vorbeam de creșterea consumului de miere, deci dacă îmi permite să continui tot pe această idee, legea apiculturii dorea acest lucru, de asemenea împreună cu legislativă am reușit o lege, legea 506 din 2009 privind promovarea mierii în școli, alături de lapte și corn. Din păcate, lege promulgată, dar nu s-a aplicat niciodată. N-am înțeles de ce. Facem presiuni în continuare pentru că e păcat ca acest produs atât de valoros care este mierea românească să fie exportat, iar noi să nu beneficiem de avantajele acestuia. Dacă vorbim de asociație, sigur pot să vă informez că dacă prin anii 89 noi dețineam aproape peste 95% din numărul de apicultori și de efective, prin apariția altor forme asociative legal constituite, sigur, astăzi Asociația Crescătorilor de Albine în România mai deține undeva la în jur de 850-900 de mii de familii din cele 1.200.000, deci undeva la peste 65%, spre 70%, iar dintre numărul de apicultori care sunt în România undeva la sub 40.000, tot așa undeva la 60-65%, peste 23.000. Din grădina apicultorului român până la produsele apicole așezate frumos pe rafturile magazinelor de profil, totul este făcut ca la carte. Nimic nu este întâmplător. Totul este știință și grijă. Practic, mierea vine prin această coloană de inox, este distribuită în funcție de sortiment în cele două tancuri de omogenizare, este omogenizată și trecută prin pompa și instalația de îmbuteliere, unde este și dozată. Practic, singurul moment în care mierea din ambalaj și până în borcan vine în contact cu mediul, cu aerul, practic, din incintă, este în acest punct în care este îmbuteliată. Tot aici se realizează printr-o tehnologie specială, în acel tank de omogenizare și cristalizare controlată, mierea pastă. Este o miere pastă care se realizează printr-o tehnologie, așa cum v-am spus, specială, copiind cristalele naturale din sorturi care cristalizează foarte fin. Practic nu se modifică nimic din calitățile naturale ale mierii, dar în același timp în mierea respectivă se introduc anumite ingrediente pentru așa numitele sortimente de amestecuri în miere, ca de exemplu miere cu lăptișor de matcă, miere cu propolis, miere cu polen și multe alte formule pe care institutul nostru le are înregistrate și pe care le pune pe piață, produse deosebit de benefice pentru sănătate și pentru întreținerea
pe termen lung a organismului într-o stare cât mai bună. Asociația Crescătorilor de albine din România are marele merit că valorifică la un nivel înalt de competență cunoștințele din domeniul apicol, pentru a veni în sprijinul necesităților apicultorilor pe de o parte și al consumatorilor de produse apicole pe de altă parte. Colectivul de chimie a produselor apicole dă girul pentru ca colectivul de valorificare a produselor apicole pentru sănătate și alimentație, cunoscut pe scurt sub denumirea de apiterapie, să realizeze o largă paletă de produse, așa cum ați văzut, suplimente alimentare sau medicamente de uz uman, între cele mai importante, și o spunem cu modestie, dar și cu multă mândrie, că România și noi, Institutul, am reușit să avem propolisul avizat ca medicament de către Agenția Națională a Medicamentului, lucru care este cu totul și cu totul greu de admis în țările foarte dezvoltate, unde produsele naturale stau încă sub semnul întrebării, chimia farmaceutică fiind de bază. Familia de albine, cu acel comportament deosebit de riguros, ce face parte din genetica speciei, rămâne un exemplu de conviețuire și poate că noi, oamenii, mai avem încă multe de învățat de la aceste vietăți, pe cât de fragile, pe atât de rezistente la intemperii.